Malvina mi-a zis, clar, deci nu vorbești despre tine. Și are dreptate în acest lucru. Mai ales că sunt mai multe persoane care mă cunosc atât de bine că dacă îi întreabă cineva despre mine, ei vor avea un răspuns mult mai bun decât al meu. Mai ales că au și văzut filmele. Puțin o să zic o chestie că, de exemplu, la un moment dat am făcut așa o... Ce mi s-a întâmplat mie în viață cumva și în 1984 aveam 13 ani, a venit cineva la mine și mi-a zis că s-a îmbolnăvit un puști care trebuia să filmeze într-un film și tu semeni cu el, n-ai putea să vii să joci în filmul ăla. Am jucat și adevărul că după ce m-am întors de la filmare, filmul până a apărut, normal, dar am lipsit de la școală vreo 2 luni de zile, pentru că se filmau filmele vreo 2 luni de zile, erau de la prestat. Când m-am întors erou, fără să fac nimic. Și în momentul când am intrat în clasă, toată lumea știa că am filmat. Cea mai mică, nu cea mai mișto, nu zic cea mai mișto, sunt între tablouri, cea mai drăguță fată mi-a zis că vreau să stau cu tine în bancă. Eu nefăcând nimic, că doar am fost la o filmare. Atunci am zis că m-a lovit norocul. Că mă fac actor, pentru că dacă după o lună de zile când nimeni nu vede ce ai făcut, cea mai frumoasă fată din clasă vine și te roagă să stai cu ea în bancă, înseamnă că e bine să fii actor. Dar și mai bine regizor, așa că... După aia am terminat la Tbilisi. Zic așa, pentru oamenii care nu mă cunosc, o să vadă la un niște filme. Am venit la Chișinău după ce am terminat facultatea, am stat pe o bară vreo un an jumate. Am dat mă sună un regizor și îmi spune că te rog eu, ajută-mă, într-o săptămână trebuie să făcut o premieră. Unul din actorii mei și-a avut un picior și n-am pe cine să seamănă cu tine, la fel de joc. Iar m-a lovit noroc, am intrat în joc, să zic așa. Am intrat, mai am dat la Teatrul Național, am venit în România, am început viața de la zero, am intrat într-o figurație la Teatrul Notaral și a rupt Dragoș cu piciorul. E bune să facă! M-a sunat Diaconul și să-mi zică, bă, uite, trebuie să dăm un spectacol, nu trebuie să intri. Bine că nu seamă cu tine. Până atunci, eu aveam cumva asta. La un moment dat, în 2006, am intrat într-un proiect care mi este foarte drag. Era foarte, foarte drag, în Barzilor 8. Oamenii care lucrează în cinema, cred că știu, el într-un serial. S-a filmat prima serie. Am semnat contractul pentru a doua serie, care trebuia să înceapă cu 8 martie, țin minte până acum. Pe 5 martie mă sună producătorul și spune că se anulează tot proiectul. Nu se mai face. Am avut un șoc, eu și toți colegii care eram acolo. Eu pe 6 luni de zile înainte aveam un program, dar voi care sunteți actori știți ce înseamnă chestia asta. Ce să fac? Vedeți-mă. Și în momentul ăla am zis, trebuie să fac ceva și am început, zic, hai să încerc să scriu niște scenarii. Ceva. Am învățat de la colegii mei, care lucrasem, și am scris un scenariu. Și după vreo 2 ani de zile, Mihaela Stoian, care n-a venit azi, a zis, Teodorule, am o cameră, am niște oportunități ca să facem un film independent. N-ai vrea să facem ceva, dar să scrii ceva. Și am zis că stai că am scris. De ce? Pentru că la un moment dat, ca orice alt om pe pământul ăsta, e într-o situație mai delicată. Eu în perioada aia eram într-o situație delicată și am scris un scenariu despre acea situație delicată.
Și când mi-a zis, nu vrei să regizezi, am zis, hai. Și am vrut să regizez doar pentru acea situație delicată. Credeți-mă, nu m-am gândit niciodată să fac regie. Am făcut acel film care se numea 10, se numește în continuare, și în momentul când am făcut, am simțit ceva așa, o chestie care îmi place foarte mult. Asta nu înseamnă că și o fac bine sau... Da, am simțit ceva care îmi dădea un sens. După care m-am apucat de regie. Am mai scris, în seara asta o să vedem 3 scurtmetraje, sunt scurtmetraje, nu sunt foarte lungi, care sunt total diferite. Sunt diferite de ce? Pentru că eu încerc să mă caut undeva, să mă regăsesc într-un anumită direcție, într-un anumit fel. Și toate 6, eu am făcut până acum 6 scurtmetraje, toate sunt diferite. Astea care le-am ales în seara asta să le arăt, au mai multe chestii comune, că sunt toate independente. Sunt toate făcute de actorii.film.ro, sunt toate filmate DOP de Liviu Bojanic, care stă acolo, acum modest așa în spate. Și orice film pe care l-am făcut eu a fost o parte din mine, chiar dacă în momentul când o să le vedeți, nu sunt chiar eu acolo. Nu e normal să fiu chiar eu. De exemplu, primul care o să fie, se numește, în momentul ăsta, filmul se numește Piano. Inițial, titlul era Simțuri și e clar din titlul ăsta. În momentul ăla mă gândeam foarte mult la cum e să relaționez cu cineva de lângă tine mai mult decât prin cuvinte. Și vreau să spun chestia asta și am scris atunci primul film care o să fie Piano, un film care mi este foarte drag mie, personal. L-am făcut în, cred că 8 ore, ceva de genul ăsta, ceea ce nu e ok. Dar oricum, toate filmele care le-am făcut, am încercat să învăț ceva. Pentru Doamne ajută, în 2016 să debutez în lungmetraj. Tot am încercat să îmi găsesc locul meu acolo. Te iubesc foarte mult și vreau să te simți bine. Trece, nu te lași. Eu chiar nu mai știu ce să fac. Trebuie să faci nimic. Aș vrea doar să... Și eu aș vrea doar să... Da. Montajul a făcut Dana Mânescu, pentru mine o mare editoare, chiar dacă aici e și domnul Chelemen, un mare alt editor. Care a făcut cu el Cazimier, a avut așa un ecou. Și urmează alt film pe care l-am montat cu Eugen. Și e un film de montaj, e un film de atmosferă, e un film de imagine. Finale, sfârșit. E mai scurt. Undeva e un film experiment. Am încercat în filmul ăsta să nu dau absolut nici un indiciu. Unii l-au văzut, unii au discutat cu mine, știu despre ce e vorba, ceilalți care nu știu, am și spus, nu mai știu, înainte să dau drumul la film în lumea mare, ca să zic așa, am arătat la vreo câteva persoane, 20-30, o singură persoană care nu are nicio treabă cu cinematografia s-a prins despre ce e vorba în filmul ăsta care urmează. Nadzor
jucează Vera, dar lansat la final este mai mult un film de public. Eu l-am scris în 2009, cred în 2009, pentru era perioada aia, când am căzut proiectul cu Lombarzilor și nu mai știam ce să fac și am început să joc scenarii. Și am spus, am trimis la HBO, la concursul ăla de la TIF. N-are legătură cu mine, dar o parte are. Și anul trecut s-a întâmplat niște persoane foarte deschise să susțină cinematografia românească, pentru care sunt foarte recunoscător. Am un noroc de actori foarte buni. Apropo Angel, apropo Vlad, azi am trimis un mail, mi-a scris cineva, un regizor care vrea să facă un film în România și căuta actori de 30 de ani. Un regizor care stă afară, dar român, dar care vrea să facă un metraj, să facă un metraj anul viitor și Angel Damian, Vlad Rogigan, am trecut acolo, așa că cred că o să iau să trec picior. Până în 30 de ani. Piciorul o să meargă. Până în 30 de ani, așa că probabil că o să fiți sunați la un moment dat. Chiar asta am spus. E un film pe care l-am gândit color, dar până la urmă a ieșit alb-negru. Pentru că Liviu Drăgan Vasile, operatorul filmului, mi-a zis că dorile sunt prea multe culori în film. Hai să vedem. Și probabil a avut dreptate. E ultimul film pe care, cel mai recent, așa, că mi-a zis cineva, nu mai spun ultimul film. Da. Cel mai recent film e cel mai lung din scurtmetraje, cumva, dar din câte am înțeles, lumea se uită la el când e de public. Așa. Dar e de public, dar sunt niște pasaje în film, mai ales în partea a doua, care țin de filozofia mea foarte, foarte mult. Foarte mult. De-aia am făcut filmul ăsta pentru acele pasaje. Auzi? Dar voi bărbații știți așa să iubiți? Ajung acasă, mizerie, frigiderul gol, nevastă mea își făcea manicura. Fătu-te în gură să te fut. Un cap în gură și a rămas proasta și cu buza spartă și cu unghiile nefăcute.